înainte de a mă lăsa de fumat, auzisem despre poveștile, credeam la momentul respectiv că sunt povești cu îngrășatul de după lăsatul de fumat. Ei bine, mie mi s-a întâmplat. M-am îngrășat într-o perioadă de 3 luni de zile, aproape 14 kg, timp în care, mare atenție, făceam sport de 6 ori pe săptămână. Asta înseamnă că făceam yoga, Hatha yoga, care e un soi de stretching pentru cei care nu știu. Hatha yoga. Hatha. Da. De fapt, Hatha stretching-ul yoga vine din Hatha yoga, din câte știu, oricum instructorii. Adică poate să mișcările alea așa. Da, sunt mișcările line și sunt și de... sunt foarte bune pentru articulații, pentru întărirea mușchilor și în același timp alungesc foarte frumos musculatura. Hai să dăm un exemplu, ca să discutăm așa și în fapte, mai dăm un indiciu și în vorbe. Învață-ne o mișcare, uite, cu mâinile, încercați să exemplificați odată cu noi. Să zicem. Uite, o mișcare cu mâinile foarte interesantă ar fi aceasta. Da, duceți mâna dreaptă, bine, o să le facem pe rând. În spate, cu cealaltă mână vă prindeți mâna, haideți să se și vadă. Lucrul acesta ar trebui să-l faceți în timp ce stați, da? În timp ce stați așezați, cu picioarele apropiate și vârfurile ridicate și stați așa preț de câteva respirații. În yoga se respiră, depinde acum, dar în Hatha yoga se respiră pe nas și se expiră pe gură. Pe sistem de rochiță prea scurtă, da. Eu nu am exemplificat. Stați așa timp de câteva respirații, în funcție de cât vă spune instructorul vostru. Uite, este un exercițiu extraordinar, după aceea faceți același lucru cu cealaltă mână.